Primul rând, văd o oportunitate acum că a devenit rezidențiatul mai accesibil. Bună ziua, numele meu este Lucian Toma Ciocan și sunt medic dentist și cadru didactic la UMF Carol Davila. Să fii cadru universitar este foarte frumos, în primul rând că ai contactul cu partea de cercetare și partea științifică, pe de altă parte împărtășești tot ceea ce acumulezi și e frumos să lucrezi cu studenții. Întotdeauna începuturile sunt cele mai grele, dar am avut norocul și am terminat facultatea, am lucrat împreună cu profesori din disciplină, am luat rezidențiatul și după aceea am lucrat 3 ani în spital și am avut doctori cu experiențe medici mai mari care m-au ajutat să trec peste. În primul rând, văd o oportunitate acum că a devenit rezidențiatul mai accesibil și sunt foarte multe locuri în care se poate orienta spre o specializare sau alta. În al doilea rând, cred că ne putem găsi medici cu experiență care să ne ajute la început și să fie ajutorul nostru și cei la care putem să le cerem sfaturi. Amuzant a fost o situație acum 4-5 ani de zile, cred, când am intrat la o grupă și la laborator și în dorința de a-mi povesti un eveniment, 3 sau 4 studente s-au ridicat din bancă și au cântat împreună o melodie. Era o discuție despre o vedetă de muzică și eu nu recunoșteam nici numele, nici vreo melodie, iar în dorința de a-mi explica cine e acea vedetă, atunci au simulat un videoclip live. Cred că cea mai mare provocare în a lucra cu studenții să-i stimulez pe cei care sunt mai puțin determinați la început și să câștige pasiunea și să înceapă să le placă mai mult profesia, astfel încât după aceea să se descopere și să descopere singuri. Cred că, în primul rând, să fim sinceri cu noi, sinceri cu pacienții în fața pacienților, să nu ne grăbim, să mai avem răbdare pentru a acumula mai multe cunoștințe în anumite domenii, să nu ne asociem diverselor materiale sau tehnologii care sunt dezvoltate odată cu marketingul și după aceea s-ar putea să ne înșelăm în utilizarea lor, să nu se dovedească pe termen lung că reprezintă ceea ce noi credeam la început. Încă nu m-am gândit. De vreo 2-3 ori cred că dacă m-aș naște din nou tot stomatologia aș face. Cred că este util în orice carieră pentru că ne menține contactul cu școala pe de o parte, pe de altă parte începem să dorim noi să investigăm anumite lucruri care o să ne ajute chiar în profesia clinică medicală. Cred că, în principal, teoria este baza și teoria este fundația pe care se poate construi după aceea ceva. Pe de altă parte, partea de practică și partea de manualitate, care oricum vine cu timpul și este una dintre lucrurile care la început de carieră suntem neîncrezători în ea și dorim repede să prindem experiență practică. Da, cred că pandemia a afectat toate domeniile, nu numai medical și universitar. Pe de altă parte, suntem organisme evoluate care ne adaptăm la diverse situații, chiar situații foarte grele, cum este această situație. Și am avut și timp în care să putem să fundamentăm mai bine partea teoretică. Faptul că avem acces acum, ca și când am fi fost închiși în casă sau de fapt închiși într-o bibliotecă, avem acces la surse virtuale foarte multe și acest timp a putut fi fructificat până la urmă în favoarea noastră. 2 cărți, una de stoma și una de oriunde. De stoma, cred că prima este o carte a profesorului Dawson de ocluzie funcțională de la articulația temporomandibulară până la designul zâmbetului, iar o carte
de care să nu fie de stoma, nu știu, cartea fără de sfârșit, poate. Crăciunul perfect, să stau acasă cu fetele. În jurul bradului, bineînțeles, să facem împreună bradul și să stau cât mai mult cu ele.